Hai să fie din partea mea Costică de la Ploiești, dedicație specială la cerere din partea lui Isaac Magnatu pentru copiii lui, viața lui, comorile lui, Ianis, Lucas, Versace, Luis, Messi și Denis. Asta e averea lui, forța și mândria lui. Dacă Dumnezeu mi-ar cere într-o zi să aleg între bani și ai mei copii, prefer să rămân o viață sărac, că banii bogat nu mă fac. Mai bine sărac să nu am niciun leu, lângă copiii mei sunt bogat mereu. Copiii mei sunt viața mea, pentru ei îmi vând și inima. Ianis, Lucas, Versace și cu Luis, Messi și cu Denis, îmi fac viața paradis. Copiii mei, lumina ochilor mei. Poți să ai orice bani și bogății, de n-ai copii, n-ai bucurii. Nimeni pe pământ nu-ți dă liniștea care ți-o dă familia ta. Când oi fi bătrân și eu am brigadă în spatele meu. Mai bine sărac să nu am niciun leu, lângă copiii mei sunt bogat mereu. Copiii mei sunt viața mea, pentru ei îmi vând și inima. Ianis, Lucas, Versace și cu Luis, Messi și cu Denis, îmi fac viața paradis. Copiii mei, lumina ochilor mei. Copiii mei sunt viața mea.